Salutare Pips, un nou episod pe YouTube din o nouă serie cu Minecraft. Da, deci putem să începem. Să facem rost de niște lână, asta trebuie întâi. Pe fundal avem un mix de la No Copyright Sounds, cele mai bune melodicică. E ok, deocamdată. Iepulaș. Îmi pare rău, oaie, dar îmi trebuie lână ca să mă culc de seară, să-mi fac un pat. Oricum ce omoream când trebuia și mâncare. Încă o oiță, o luăm pe asta albă. Bun, și avem cât de un pat. Ia să facem și rost de niște lemn. Am skin de stick pentru că nu am Minecraft-ul cumpărat. E skin-ul prestabilit de la ei. Jucăm pe 1.3. Și nu mă întrebați de ce mă cheamă Noci. Am crezut că dacă îmi pun numele lui pe Minecraft o să-mi apară skin-ul. Îmi place skin-ul lui Noci, e destul de ok. Hai cu crafting-ul! Așa, facem și noi primul pat. Supraviețuim la noapte. Folosesc o textură, de fapt o combinație între Specs, Pur BD-Craft și mai multe. În fine. Îmi place foarte mult, nu copyright sounds, nu mă judecați. Dacă vă place Minecraft-ul, aș vrea să pun o provocare. Hai pentru videoclipul ăsta să strângem 25 de like-uri. Nu e un număr foarte mare, așa că hai să vedem dacă îl putem îndeplini. Dacă vom strânge 25 de like-uri, asta m-ar motiva să continui seria, să pun videoclipuri în continuare. Să vedem. V-am dat o provocare, Pips, să o puteți îndeplini. M-a spawnat într-un biom atât de căcat, plin de spros și de zăpadă. E ok. Tare încet merge, tare lăguit merge. Hai un pic să umblăm la settings. E ok, nu înțeleg de ce merge. Hai punem așa, racing. Pentru început facem rost de niște resurse necesare. Nu am eu cel mai bun laptop, filmez de pe laptop, dar sper că calitatea videoului e destul de ok și se aude bine. Tot astăzi o să apară un videoclip care l-am filmat cu League of Legends, împreună cu prieten Denis Solo. Mi-am jucat cu morminte, Graves, cel cu Sibir. Dar am pierdut din păcate meci, dar nu e foarte mare problemă. Capul meu ce mare e copacul ăsta, trebuie să urc mai sus. Deocamdată pe această serie cu Minecraft o să fac numai Survival Vanilla. Nu moduri, nu survival games, doar simplu survival vanilla. Hai să prelucrăm lemnul ăsta de spruce. Face melodia asta foarte mult. Hai să facem show-ul și acum îmi place foarte mult tușa de spruce. Nu! Era din...
Dark Oak. În fine. Hai să facem niște bețe. Facem și de puțină piatră ca să putem să ne facem uneltele. Dar întâi trebuie să facem niște unelte de lemn. Dacă mă întrebați cu ce filmez cu Bandicam, am versiunea full de la ei. Totul e ok. Facem rost de puțin diorite. Și că e foarte fain la designul de la casă. Eu zic să nu prea patrulăm. Facem aici o casă micuță. Avem resursele necesare, aici o să fie prima mină. Mai încolo o să căutăm o altă căsuță și să facem mai ok. Da, deocamdată zic că e bine așa. Încă am făcut rost și de diorite. Nu o să fac casă, nu, la materialele de la casă nu o să folosesc diorite de asta, o să-l prelucrez. Așa, polished. Mai ok. Așa. Să facem și noi un pickaxe. Next. O lopată. Așa. Oh, am făcut două de astea. Nu, mai avem unul de rezervă. Așa, logic. Oh, n-am de nici de un pickaxe. Se pare că trebuie să mai facem rost de piatră. Și de puțin diorite. Pentru că arată ok. Ce lag. Ce se întâmplă? 12 FPS-uri. Hai că începe să-și revină. Diorite. Nu am desit. Cum ar arăta? Că și asta se poate face polish, nu? Nu știu. Desit. Da, așa arată destul de ok. Folosim și de asta. Bun. Noi folosim și pe pickaxe-ul ăsta până ni se sparge. Că oricum nu avem ce face cu el. Da, trebuie să ne luăm și piatră. Să facem mai pickaxe. Totul e ok. Încă nu am un program pe stabilit de filmat videoclipurile. O să încerc să postez cam un weekend câte două videoclipuri, unul cu League of Legends, unul cu Minecraft. Poate și miercurea și vinerea. Nu e sigur. Muzica. Am mai făcut rost de niște andesit și niște diorite. Bun. Facem așa un pickaxe. O sabie. Și două furnale, ca să vedem pe mai încolo. Așa. Să aranjăm un pic aici. Punem așa. Îl punem jos. Hai să prăjim mâncarea asta.
Și ne continuăm expediția. Mult spus expediție. Că mai mult o să minăm episodul ăsta și să facem alte niște resurse. E ok, ok. Mă merge destul de bine. Și-am făcut și rost de niște iron. Numai bine. Și mult iron e aici. O să las în descrierea videoclipului Facebook-ul meu, unde puteți să mai dați sugestii cu ce să mai joc. Accept orice sugestii. Mai facem alte puțin anglicism. Pe bucăți de iron, e destul de ok. Granii nu o să iau pentru că nu-mi place cum arată. Ok. Sper că se aude bine. Și se și vede bine. Cu deja rost de un stack de piatră. Continuăm până se sparge pickaxe-ul. Poate în episodul ăsta facem și căsuța. Mică căsuță. Să spar, bun. Dar știu că am săpat ceva, nu glumă. Am minat, de fapt. Și deja e noapte. Ne punem apoi dormim. Aici, sub umbra acestui pom mirific. Că am făcut roșii de niște mâncare. Prăjit-o. Pune prăjit ironul ăsta. Până atunci, zic să curățăm aici zona. Dacă tot vreți să ne facem o casă aici. Dar știu că-s ceva bulgări, nu glumă. Hai să mai facem și rost din niște lemn. Cum o să avem nevoie. Luăm și lemnul ăsta și apoi ne ducem să vedem dacă s-a prăjit ironul. Pește. M-am cam pierdut pe aici. Încercăm să fac o zi. Uite, am ajuns la tot.
Bun, deci bucăți de iron. Eu zic întâi să ne facem un pickaxe. Și o sabie. Și o găleată. Și încă o găleată. Așa. Stâng și copacul ăsta. Eu zic să căutăm un loc mai bun. Nu inter ok. Dar știu că e ceva zăpadă pe aici. Nu glumă. Facem noi cum știu de care. Ce lăguit merge de cap, man. Ce se întâmplă? De cap. De sugar cane. E bine asta. Poate scăpăm și noi din biomul ăsta de gheață. Da, o să fie puțin live până se încarcă chunkurile. Așteptăm. Da, asta este, n-avem ce facem. Să căutăm măcar porțiune de pământ mai plată. Se pare că nu prea avem noroc. Oricum, cred că o să caut eu pentru episodul următor un loc mai bun. Dar până atunci, eu zic că încheiem aici, e destul pentru primul episod. Am făcut și noi rost de niște resurse. E aici Steve cu noi. Și ne vedem data viitoare. Dați like, share și subscribe dacă vă place. Mă motivează să continui. Mulțumesc încă o dată, eu am fost Angel, la revedere!